Dragii mei, în seara asta, pentru că am venit din nou la Țiporo, care sper să nu uitați să veniți și voi. Este un loc minunat aici. Acum să vă zic exact cum se numește locația, nici eu nu știu, dar oriunde în Volos puteți găsi această băutură tradițională. Acum vă mai arăt încă o dată, am și pe asistenta Ana, care mă va ajuta în seara asta să vedem mult mai bine despre cum stau lucrurile. Ana pune în pahar. Uitați aici, el e un pic albicios, foarte puțin. Dacă îmi punem apă, acum, ia uitați cum se face. Ăsta este un țiporo cu ceva adăugat, glicaniso se numește. Așa. Pe lângă asta, vreau să vă zic că nu uitați să mergeți pe paralia Milopotamos, care este top pentru mine și o să fie și un vlog cu această paralie. La fel, nu uitați să mergeți la Macrinița, la fel o să am un vlog cu această locație. Cam astea trei lucruri sunt foarte importante, restul nu e chiar atât de important, sunt sigur că o să vă descurcați toți. Eu o să închei acest vlog aici, cu gândul că o să ne întoarcem în curând. Nouă ne place foarte mult aici. Suntem îndrăgostiți de locurile astea. Chiar dacă anul trecut nu am fost aici, noi în fiecare an venim, de când suntem în Germania, venim pe aceste locuri. Așa că distrați-vă, simțiți-vă bine. Oamenii de aici sunt foarte prietenoși, foarte de treabă, deci engleză la fel, sunt foarte buni la engleză, deci germană eventual, deci o să găsiți modalitate să vă înțelegeți. Eu ce să vă zic, fiind seară, vă urez o seară minunată și la următorul vlog.